Eu o să le și încerc pe mine ca să vedeți întregul outfit. Cred că merg împreună, nu le-am încercat, dar haideți să vedem. După cum vedeți, au aici niște aripi superbe, așa pe argintiu. Și întregul design este foarte, foarte frumos la acest hanorac. Și să vedem cum arată împreună aceste două bucăți de haine, ca să le zic așa. Bun, și în final acesta este outfitul. Uitați fusta și hanoracul. Deci este absolut superb. Are și glugă în spate. Și buzunarele sunt foarte faine. Și ca să nu mai zic, materialul este cel mai moale posibil. Uitați cât de drăguț. Are aceste aripi. Merge foarte bine și cu lanțul. Este superb. Bun, și acum ca să mai adaug un lucru de la mine, înainte să termin cu acest video, sunt foarte surprinsă că au rezistat aceste bucle. Le-am făcut ieri la salon pentru poze, am și postat un video cu transformarea și da, de dimineață a fost destul de dificil să le fac să arate bine, dar se pare că s-au păstrat foarte, foarte frumos. Ok, și acum chiar nu mai am nimic de spus și de arătat. Acesta este outfitul, sper că v-a plăcut acest haul și ne vedem mai încolo în alt video. Pa!